tuturor primarilor care vor să înființeze această poliție locală conform legii. Și problema, până la urmă, nu este a primarilor, este a guvernului și actului normativ care precizează ca de la 1 ianuarie să se transforme poliția comunitară în poliție locală. Trec dincolo de faptul că normele au apărut în data de 29 decembrie, deși trebuiau să apară mult mai devreme, consiliile locale fiind în situația penibilă ca să facă ședință de Consiliu Local în 31 decembrie, schimbând firma, sigla, de la intrarea în poliția comunitară, numind o poliție locală, prin motivul simplu că se abroga legea poliției comunitare și de la 1, cred că orice primar care finanța structura poliției comunitare era în ilegalitate și Curtea de Conturi imputa toate cheltuielile. Unde sunt negalitățile sau ce problemă avem noi ca primari? Și dumneavoastră le știți și chiar vă mulțumesc că ați făcut scrisoare către Agenția Funcționarilor Publici și către Minister. Se bat cap în cap niște prevederi pentru că acest act normativ a fost făcut pe fugă, de sus în jos. Nu s-a făcut prin discuții între administrațiile locale și specialiștii din polițiile municipale sau inspectoratele județene, cap în cap, în sensul următor. În ordonanța 63 de anul trecut spune foarte clar că la primării poliția comunitară are un anumit număr în funcție de numărul de populația din localitatea respectivă. Vă dau un exemplu. La Carasebeș avem 28 de polițiști comunitari. Deși a fost și atunci un paradox și o greșeală, pentru că noi, ca poliție comunitară, executam servicii de bază la trezorerii, la hidroelectrică, la școli, la societăți comerciale, realizam profit la bugetul local și a trebuit prin această ordonanță 63 să desfacem contractul de muncă la 84 de polițiști comunitari care aduceau venituri la bugetul local. Cei 28 care au rămas acum și care s-au transformat în polițiști locali, trebuie să îndeplinească, așa cum spunea domnul director, o sumedenie de atribuțiuni. În această lege scrie că se preiau inclusiv polițiști de la Poliția Națională, dar nu scrie niciunde că putem depăși numărul aferent localității de 28 de polițiști la 28.000 de locuitori.